Așadar, o informație de ultimă oră. Prețul benzinei și motorinei a scăzut masiv în ultimele zile. Mai puțin de 2 săptămâni, benzina și motorina s-au ieftinit cu circa 7%. Practic, în această perioadă, România a ajuns să aibă cea mai ieftină benzină și motorină din Uniunea Europeană. Suntem în direct prin telefon cu Ministrul Economiei, domnul Virgil Popescu. Bună ziua, domnule ministru! Bună ziua! Motivul pentru care a scăzut prețul carburanților este... și anume măsura impusă de guvern sau solicitarea guvernului ca românii să rămână acasă în aceste zile? Nu, este vorba de scăderea cotației petrolului pe piețele internaționale. Vreau să vă spun că în urmă, cred că cu o zi sau două, am avut minimul istoric al cotației petrolului la $25 barilul, ceea ce nu s-a mai întâmplat de, cred că, de zeci de ani de zile. Asta automat a pus presiune și pe prețul benzinei și motorinei de la pompă, de aceea este scăderea aceasta masivă. Este adevărat că nici în această perioadă nu există consum, dar niciodată în România, chiar dacă nu a fost consum, prețurile nu au scăzut, au rămas la pompă la fel. Cotația petrolului și faptul că legea spune că dacă cotația petrolului trebuie să, dacă cotația petrolului scade și automat și firmele corespunzătoare trebuie să scadă cotația benzinei și motorinei de la pompă. De asemenea, a scăzut, să știți, și prețul energiei electrice pe piața zilei următoare. Ieri prețul energiei electrice era undeva la 120 de lei pe megawatt, față de, în vârfurile când am avut problemele acelea, a fost de 600 de lei pe megawatt, vorbind de vârfurile istorice ale prețului energiei electrice pe piața zilei următoare. Iar dacă vorbim de gaze naturale, vreau să vă zic că prețul la gaze naturale la hub-ul de la Baumgarten de la Viena este de 9 euro. Așa ceva n-a mai fost de foarte mult timp. Deci, practic, scăderea consumului internațional a adus această cădere de prețuri în toată Europa și, evident, și în România. Domnule Popescu, astăzi a fost publicată ordonanța prin care urmează să fie ajutați cei care vor intra în șomaș tehnic. Dacă lucrați în acest moment și la un alt pachet de măsuri cu privire la economie. Chiar înainte, cu câteva minute de a intra în emisie, discutam cu colegul meu, cu domnul ministru Câțu, care îmi spunea că lucrează la un al doilea pachet care să-l pregătim pentru al doilea val de corecții pe care vrem să le facem în economie, în așa fel încât să ajutăm companiile să treacă peste această criză a coronavirusului. Am spus de mult că primul val va fi cu infuzie de bani în economie și creditele pe care le dăm cu dobândă zero și garantate 90%, respectiv 80% de către Ministerul de Finanțe, plus șomajul tehnic pe care îl vom da companiilor lovite de coronavirus. Este primul val, urmează un al doilea val. O să probabil săptămâna viitoare în ședința de guvern o să avem ori o primă lectură, ori o aprobare a celui al doilea val, în funcție de cum va veni Ministerul de Finanțe împreună cu Ministerul Economiei, cu ministerul pe care îl conduc, să prezentăm premierul acest al doilea val. Vă mulțumesc foarte mult, domnule ministru, pentru intervenția la ediția